Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și mă bucur să mă alături la fiecare lectură. Azi voi face o lectură generală pentru Zodia Berbec, pentru luna lui noiembrie. Așa că, dragilor, dacă aveți Soare, Lună, Venus sau ascendentul în Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu trebuie să uitați un aspect important, și anume faptul că sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că vă rog să luați decât acele informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care au o legătură, o conexiune cu această zodie. Dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți urmări celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Și așa cum v-am obișnuit, vom scoate câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii lui noiembrie. Și avem aproape 4 săptămâni întregi. Haideți să vedem, dragilor. Avem lanțul. Se pare că lucruri importante, evenimente importante sau situații importante care vă vor afecta viața. Aș spune că sunt evenimente sau situații care vin în viața voastră și care au legătură cu, poate cu străinătatea. În a doua săptămână avem evantaiul care ne vorbește de celebrări, petreceri, o stare de bine, o stare de bucurie, veți celebra ceva important pentru voi. În a treia săptămână avem lacrimi. Aveți o părere de rău vis-a-vis de ceva personal. Și în a patra săptămână avem vulpea. Istețime și planificare, mai ales pe plan profesional. Bun, haideți să vedem care este energia voastră de-a lungul lunii lui noiembrie. Care este energia Zodiei Berbec de-a lungul lunii lui noiembrie? Aș putea să spun că e posibil ca în a treia săptămână, este singura carte care aparent este una negativă, dar eu aș zice că este cumva legată de ceva de care ție îți pare rău. Poate de anumite situații, relații din trecutul tău. Și după cum bine vedem, avem cartea trecutului. Cartea trecutului care îmi vorbește de acea energie, energia trecutului care e posibil să-ți afecteze un pic prezentul. Cumva ar trebui să lași în urmă trecutul, să lași să treacă și să nu-i mai permiți să te afecteze. Apare de asemenea energia tentației. Și eu cred că este aș spune că este o energie în care practic îți pare rău pentru o decizie pe care tu ai luat-o. Și cred că și aceste lacrimi pe care noi le vedem aici ne vorbesc de fapt de o părere de rău la nivel personal, ceva ce ție îți pare rău, o decizie pe care tu ai luat-o într-un trecut și care cumva acum îți dai seama că nu a fost chiar cea mai bună sau cea mai inspirată. Da? Și cumva ai o senzație de autodecepție. Dar cumva ai învățat să iei decizii mult mai înțelepte. Aici apare o stare de îndoială și de singurătate
Ești nemulțumit, nemulțumită de ceva anume. Și cumva parcă nu mai vezi îndoială așa că am făcut loc în sufletul tău și parcă nu mai vezi o ieșire. Vreau sunt niște energii pe care cărțile mi le arată în acest moment. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, să ne dea mai multă claritate. E clar că e ceva care te afectează din trecutul tău, o decizie pe care tu ai luat-o în trecut și nu ești tare mulțumit de ea. Iar asta te face să fii total nemulțumit, cred că mai mult vis-a-vis de tine decât de situația în sine. Dar cărțile vin și cu un sfat, și anume de a lăsa, efectiv, a lăsa trecutul în urmă, pentru că învață din el, din experiența care ți-a oferit-o, și în felul ăsta să poți lua decizii înțelepte. Pe parte profesională, de-a lungul lunii lui noiembrie, avem un 3 de monede. Un 3 de monede care îmi vorbește despre concretizarea unei idei, a unui proiect, în care abilitățile tale te vor ajuta foarte mult și ai acel interes foarte acut, foarte mare, de a-ți îmbunătăți viața, de a-ți îmbunătăți munca. E posibil să obții o anumită situație benefică din punct de vedere profesional cu ajutorul altor persoane. Dacă ai un loc de muncă, ești valoros acolo unde muncești, chiar dacă e posibil ca în acest moment să nu câștigi chiar pe măsura muncii pe care tu o prestezi. Cum de asemenea, e posibil să găsești un loc de muncă destul de satisfăcător. Avem un 5 de spade care vine cu o mică avertizare, posibil ori anumite mici tensiuni la locul de muncă, în care toată lumea susține un punct de vedere, dar de fapt până într-un final nimeni nu câștigă, decât pur și simplu se menține așa o stare de tensiune, peste care eu zic că nu va dura foarte mult. De ce? Pentru că avem acest as de monede care ne vorbește de o mare oportunitate pe plan profesional, o mișcare foarte promițătoare, care va aduce cu sine posibil o nouă responsabilitate. Sunt vești bune de a obține un job cu o activitate total nouă, ceva ce tu poate nu ai mai făcut până în prezent. Dar lucrurile încet, încet încep să se miște. Chiar dacă tu ai anumite îndoieli vis-a-vis de acest lucru. Haideți să vedem pe partea asta a bănuților. S-au întors exact 3 cărți. Haideți să vedem. Și avem pusnicul, regina de cupe și regele de cupe. Foarte interesant, dragilor. Pusnicul îmi vorbește despre echilibru în finanțe. Cumva, i-aș spune că cel puțin la începutul lunii lui noiembrie, nici prea mult, nici prea puțin. Avem o regină de cupe care pe partea asta a bănuților vine cu o veste bună. De ce? Pentru că vine cu soluții pentru a îmbunătăți partea materială. Lucrul ăsta este destul de important și aș spune că e posibil ca relația cu o persoană sau asocierea cu o persoană care poate să fie din familie, din mediul profesional sau din mediul tău restrâns, te poate ajuta să rezolvi o situație legată de bani. Pot fi, cum avem și regele și regina avem o regină de cupe, mă scuzați, și un rege de monede foarte bun. Regina de cupe ne vorbește de zodii de apă, rac, pești sau scorpion, persoane care vă pot ajuta să rezolvați o anumită problemă din punct de vedere bănesc. De asemenea, avem și un rege de monede care vine cu o siguranță foarte mare pe tine, pe ambițiile pe care tu le ai, cumva simți nevoia de stabilitate economică, posibil să închei într-un mod foarte fericit o problemă materială,
cumva ai capacitatea de a vedea șanse și de a te adapta unor noi situații sau unor noi persoane, da? Sau unor noi locuri pentru a obține un beneficiu material. De asemenea, regele de monede ne vorbește de o fază de extindere după o muncă depusă în care tu îți vei asuma decât acele riscuri necesare, da? Și cred că singurul sfat care a venit pe partea asta ar fi să nu uiți să fii calculat în ceea ce privește bănuții. Haideți să vedem și cu dragostea cum stați. Cum stă cu dragostea în luna lui noiembrie, dragii mei din Berbec? Ia să vedem și începem cu o regină de bâte care ar putea foarte bine să vă și reprezinte. Cu dragostea, pentru cei care sunteți într-o pereche, spune că faceți lucruri împreună. E o perioadă destul de stabilă și de liniștită, iar cei care poate sunteți într-o pereche, dar aveți ceva lucruri de rezolvat, ceva probleme în acest moment, ar spune că ar trebui să lucrați amândoi pentru a vă salva relația. De asemenea, avem justiția. Justiția care vine cu o perioadă în care cei care sunteți într-o pereche, nu știu, aș spune că pentru voi nu apare nimic deosebit. De ce? Pentru că există un echilibru, există lucruri bune, faceți lucruri împreună cum bine am văzut și totul decurge normal. Dar în cazul în care sunteți în pereche, dar aveți ceva probleme în relație, ele se pot rezolva, da? Ele se pot rezolva, aceste conflicte, și în așa fel încât relația să meargă înainte. Haideți să terminăm cu cei care sunteți într-o pereche. Și pe urmă să spun și pentru cei care sunteți singurei. Un rege de bâte care vine pe partea dragostei pentru cei care sunteți într-o pereche, vine cu fiecare pune câte ceva în relație, da? Posibil pentru unii dintre voi, nu știu, să vină un nou membru în familie sau poate să aveți un copil, lucru care nu va face altceva decât să întărească și mai mult relația. De asemenea, e posibil să existe pentru unii dintre voi cineva din familie care cumva să vă ajute să vă rezolvați anumite probleme pe care ați putea să le aveți. Da? O persoană dintr-o posibilă zodie de foc, la fel ca și voi. Berbec, Leu, Săgetător. Dacă vorbim de cei singuri, luna lui noiembrie vine cu apariția cuiva. Posibil poate chiar la locul de muncă, care se poate transforma într-o relație amoroasă sau poate într-o prietenie foarte valoroasă. Da, cumva unii dintre voi vor reuși să găsească pe cineva în viața lor prin intermediul internetului sau, nu știu, poate la vreun spectacol, ceva ce ține de domeniul artistic sau la tot felul de întâlniri unde de obicei se află multă lume. Justiția pentru cei singurei vine cu cunoașterea unei persoane care să apară în viața voastră și care are legătură cu justiția. Adică poate că are un post, lucrează într-o instituție care, într-un fel sau altul, are legătură cu legislația, cu legea, cu justiția, da? Cam meseriile astea, nu știu, care țin de judecătorie, posibil chiar de poliție, nu? Sau chiar și de primărie, da? Deci posibil și acest lucru. Iar regele de bâte vine cu cineva care are sentimente de grijă și protecție față de voi. Pentru cei singuri, da? Această nouă persoană care posibil să apară în viața voastră o să aibă așa un sentiment de a vă proteja și de a vă îngriji. Bun, dragilor, haideți să vedem ce numere angelicale am pentru voi în această lună noiembrie.
Din câte văd aici, ce pot să vă mai spun ca și o informație suplimentară, va fi o lună în care vă veți învârti foarte mult între persoane. Și avem numărul 18, numărul 30 și încă un număr, te rog. Numărul 18 poate să fie data de 18 noiembrie, data de 9 noiembrie, data de 3 noiembrie sau data de 30 noiembrie, care să aibă o conotație importantă pentru voi sau ceva important să se întâmple pentru voi, cum avem desigur și data de 23 sau data de 5 noiembrie. Date importante de-a lungul lunii lui noiembrie, sau poate sunt aceste mesaje merg direct către acele persoane născute într-o zi de 9, într-o zi de 18, într-o zi de 3, într-o zi de 30, într-o zi de 5 și într-o zi de 23, nu contează luna. Ce ne spun aceste cărți? Aceste cărți ne spune că se pare că ai mintea și inima foarte deschisă. Ai acea ambiție de a lăsa lumii tot ce e mai bun și în felul ăsta să te asiguri că obiectivele tale sunt aliniate în funcție de necesitățile colective, în așa fel încât să fie bine tuturor. Și mai jos avem sunt independent. Aveți acel ca idee, toată luna lui noiembrie, ca să fac așa o mică paranteză și un pic de concluzie, se pare că veți dori să nu depindeți de nimeni, veți dori să fiți cât mai independenți, vă folosiți foarte mult imaginația și în același timp spiritul de aventură care vă caracterizează. Vă păstrați originalitatea și veți reuși să comunicați super bine în această lună. De ce? Pentru că veți reuși să transmiteți acele idei și acel optimism care vă caracterizează și în felul ăsta e parcă inspirați și pe ceilalți. De asemenea, retrăiești acea emoție și îți regăsești, ieși din aceste energii de îndoială și parcă redescoperi acea emoție de a trăi viața la capacitate maximă și de a experimenta lucruri noi. De asemenea, astea sunt lucruri care vă caracterizează pe voi ca și zodie, da? Voi iubiți schimbarea și sunteți foarte entuziaști atunci când o faceți. Sunt două aspecte foarte importante care vă caracterizează și pentru voi sunt foarte esențiale, da? Astea vă fac să vă simțiți vii, practic, da? Asta reprezintă a trăi viața pentru voi. Pentru voi viața este o aventură care trebuie trăită, nu? Trebuie trăită la maxim. Haideți să vedem ce litere inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care puteți interacționa de-a lungul lunii lui noiembrie, persoane cu care pot avea o importanță pentru voi și pentru situațiile voastre. Și avem litera L, litera D, trebuie să vă spun că posibil, litera W, posibil să fie persoane care, nu știu, ori nu le cunoașteți încă, ori poate locuiesc într-o zonă montană. Persoane cu care voi concluzionați ceva, realizați ceva. După cum bine vedem, toate trei literele au lună plină. De asemenea, avem litera Z, și cu care voi veți reuși posibil să încheiați ori anumite înțelegeri, anumite situații într-un mod fericit, aș spune. Sunt cărțile noi și mi se mai lipesc. Avem litera E, litera F,
Aș spune, dragilor, că ceva, nu știu dacă o să vă ajute. Avem litera V, litera O și haideți că sunt două lipite aici. Litera P și litera J. Sunt mai multe decât în mod normal, dar cum au rămas lipite, le-am lăsat așa. Acestea sunt litere inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi puteți interacționa sau care vor avea o importanță pentru voi în această lună noiembrie. Și acum un ultim mesaj de la Grădina Secretă pentru dragii mei din Berbec pentru luna lui noiembrie. Un mesaj pentru dragii mei din Berbec în luna lui noiembrie, te rog. Sau un sfat posibil să fie. Așa, nu, sunt foarte multe. Haide să le lăsăm. Dragilor, primul mesaj al Grădinii Secrete îmi vorbește de perseverență. No stone. Să nu lași nici măcar o piatră neîntoarsă. Adică să cauți informații, să nu te lași dacă lupți pentru ceva în ce tu crezi și știi că este bun pentru tine, fii perseverent și perseverentă și nu lăsa nici o piatră neîntoarsă. Caută informația care te poate ajuta. De asemenea, avem putere. Nu lăsa ca buruienele să-ți împânzească grădina pe care tu ai cultivat-o. E un mod metaforic de a spune că nu lăsa pe nimeni să se interpună în drumul tău și să distrugă ceea ce tu ai construit până în prezent. Mai avem de asemenea visul. Ia-ți o ceașcă de ceai, ieși în grădină și relaxează-te cu o carte bună. Este un îndemn la fel de metaforic de a celebra un eveniment important pentru tine, o realizare pe care tu o să o ai în această lună noiembrie și în care tu poți, pentru a te relaxa în sfârșit după o așa de crâncenă luptă probabil pe care ai dus-o, în sfârșit poți să te relaxezi în modul în care ție îți place cel mai mult să o faci. Și aici avem iertarea. Chiar și florile zdrobite încă mai dă parfum. Chiar și o floare, care e ruptă, e zdrobită, ea încă mai emană acel parfum. E un îndemn poate de a ierta anumite persoane care poate ți-au greșit. În primul și în primul rând, tu te eliberezi de o energie negativă și în felul ăsta nu te mai simți încărcat. Da? Chiar dacă acea persoană ți-a greșit și chiar dacă poate nu mai poți să-i spui iartă-mă, fă-o în sinele tău. Da? În sinele tău gândește-te că o poți ierta. De ce? Pentru că de multe ori ura este și ranchiuna nu face altceva decât să ne învenineze sufletul. Da? Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Vă doresc un noiembrie cât mai liniștit, cât mai plin de vești bune și de multă energie pozitivă. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor.